era oficiosul partidului. Nu am din cei 20 și ceva de ani scris și acolo niciun text de care să-mi fie jenă. Casa Scânteii. Astăzi, Casa Presei Libere. Acum 24 de ani, în clădirea Mamut se tipărea cel mai puternic ziar de propagandă al Partidului Comunist. Un colos în care lucrau peste 300 de jurnaliști. Scânteia avea un tiraj de peste 1,5 milioane de exemplare în fiecare zi. Dacă doreai să ai acces la anumite cărți pe care să le cumperi, trebuia să ai abonament la Scânteia. O mare minciună care servea interesele de partid sub supravegherea atentă a Comitetului Central, într-o vreme în care libertatea presei era o iluzie. În decembrie 1989, în România se tipăreau aproape 500 de publicații. Erau mai întâi ziarele naționale, ca Scânteia sau România Liberă. Apoi revistele culturale sau cele dedicate unui anumit domeniu, ca Flacăra, Femeia, Sportul sau Munca. Majoritatea erau însă instrumente de propagandă ale Partidului Comunist. La sfârșitul anilor 80, Scânteia avea deja în spate peste 4 decenii în slujba Partidului Comunist, iar jurnaliștii învățaseră lecția obedienței. Sergiu Andon, fost procuror în raioanele Fetești, Slobozia și Urziceni. Vreme de 17 ani, ziarist la Scânteia, iar după 1989, redactor șef la Adevărul. Este cel care în anii 90 a scris cel mai acid articol la adresa regelui Mihai, firea al naibii majestate. Astăzi își amintește atmosfera apăsătoare din redacție. Deci era un efort de a scrie, provocat de acea autocenzură. Dacă nu scriai, erai foarte bine, mersi. Tot era să nu faci probleme. Erau destui care să scrie și destul material care să apară. Niciodată n-a fost o problemă că nu e cu ce să se umple ziarul. Ion Marin, redactor la Scânteia timp de 4 ani, iar după Revoluție, acționar și redactor șef adjunct la Adevărul. Ne consideram niște meseriași care ne luăm un salariu și care ne facem treaba. Cred că am fost privilegiat pentru faptul că am fost la această secție de probleme cetățenești, unde erau permise și anchete. Pe nimeni nu făcea dizidență, nimeni nu trecea prin cap să zică jos Ceaușescu, dar toată lumea aștepta să se întâmple ceva. Cea mai importantă voce a propagandei comuniste este prima care își schimbă discursul la căderea regimului. Pe 22 decembrie 1989, Nicolae și Elena Ceaușescu fug cu elicopterul de pe clădirea Comitetului Central. În dimineața acelei zile, Scânteia apăruse cu un număr obișnuit, care lăuda izbânzile socialiste și prezenta pe prima pagină un discurs al lui Nicolae Ceaușescu. În aceea zi însă, după fuga soților Ceaușescu, apare un al doilea număr, cu o nouă denumire, care anunța triumfal căderea dictaturii. Cel mai iubit fiu al poporului devine brusc, în același ziar, odiosul dictator. Noul antet, noua ediție a ziarului Scânteii. Să vedem cum arată. Iată, ziarul nostru apare azi în câteva ore într-o ediție specială, într-o expresie patriotică nouă, adevărată, ca ziar al poporului. O putem numi o trecere controlată spre democrația care se dorea a fi impusă. Dar pentru ziariștii de la Scânteia era o premieră. După ani de obediență, primeau de la redactorul șef un exercițiu de libertate, să scrie ce se întâmplă, chiar dacă nu știau ce turnură vor lua evenimentele. Acest Ion Mitran ne spune, zice, duceți-vă. Noi am zis că ne ducem așa, să căscăm gura, dar el zice, nu, duceți-vă și rețineți ce se întâmplă, că s-ar putea să scrieți. Deja am făcut ochii bulbucați, cum naiba să scrii de ce era, noi credeam că se merge pe mușamalizare. Ziariștii și tipografii Scânteii au hotărât ca ziarul Scânteia să se numească de acum înainte Scânteia Poporului. Cu denumirea de Scânteia Poporului a apărut doar 3 zile, pentru că în ajunul Crăciunului ziariștii de la Scânteia tipăresc primul număr din Adevărul. Am trecut nu din dictatură în libertate, nu din socialism în ceea ce s-a numit mai târziu capitalism, ci am fost cu toții ca și când am fi ieșit dintr-o închisoare imensă. La noul ziar scriu însă aceiași oameni. Conducerea este schimbată pentru ca noua publicație să nu mai fie asociată cu Scânteia Comunistă. Dacă până 22 decembrie a servit Partidul Comunist Român, apoi imediat și în primele luni al 90 a servit Frontul Salvării Național. De la generația celor care citeau Scânteia și până la generația tinerilor care citesc presa străină pe internet, a fost o cale lungă. Astăzi avem dreptul la informație și pentru că generația Revoluției a ieșit în stradă în decembrie 1989.